Salut, Robi. Ce faci? Cu mine vorbești? Da. Îți vine bine cămașa asta? Da? Da. Mersi. Dar de ce te uiți așa la mine? Că m-am făcut băiat rău și șmecher. De-aia. Da? Treaba ta. Eu m-am făcut băiat bun. De când? De azi. Nu vreau să mă mai cer cu nimeni. Nu mai vreau niciun fel de scandal. Vreau să trăiesc eu viața asta liniștit. Hai să-mi dai și mie 1.000.000 până săptămâna viitoare. Că ce chestie, mă? Trebuie să-și ia mama niște medicamente și mă duc să-i duc banii la București până mâine dimineață. Îți dau, dar să nu mai zici la nimeni, da? De ce? Că sunt băiat rău, mă. Și băieții răi nu dau bani, ei doar ia. Ah, bine, nu zic. Mersi. Mulțumesc, om bun. Ia, săracule.